Astăzi vă propun un ritual Reiki pentru echilibrarea chakrei Sahasrara. Foarte plăcut. Are o durată de 5-10 minute, ca și moment ideal dimineața de vreme sau seara. Într-un spațiu liniștit, aerisit, cu o lumânare albă sau violet deschis. Simboluri recomandate sunt Chokurei, activare și protecție, Daikomie, o deschidere spre ghidare superioară, Honshaze Shonen, conectare cu sinele divin. Deci, aprinde lumânarea albă sau violet deschis. Așează-te pe podea sau pe pat cu picioarele încrucișate și cu spatele drept. Inspiră profund de câteva ori până simți că mintea se liniștește. Pune o picătură de ulei esențial în palme, ulei esențial de lavandă sau tămâie și freacă-le normal ușor. Apoi, activăm simbolul Reiki în palme și putem să le vizualizăm și deasupra capului. Deci, Chokurei, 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 Daikomie, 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 Honshaze Shonen, Honshaze Shonen, Honshaze Shonen. Apoi, ridică mâinile, palmele activate cu aceste simboluri, deasupra capului, la 5-10 cm, da? Și le ții acolo. Fără 3 respirații profunde și apoi invoci energia Reiki. Invoc acum energia universală Reiki să curgă prin mine pentru echilibrarea, vindecarea și luminarea chakrei Sahasrara. Fie ca această lumină să mă alinieze cu înțelepciunea divină. Rămâi cu palmele deasupra capului 1-2 minute, simțind activarea. Apoi coboară lent palmele și așează-le pe genunchi cu palmele orientate în sus. Și stai așa 3-5 minute și simți cum lumina albă coboară prin creștet, mintea se liniștește și se limpezește și apare o stare de echilibru, de tăcere, de claritate și revelație. La final, așează palmele pe podea, pe pământ, inspiră profund și spune: mulțumesc, Reiki, mulțumesc, lumină, mulțumesc, sine divin. Pe apă și poți nota dacă ai primit vreun mesaj sau vreo senzație mai deosebită. Lumânarea poți să o stingi sau poți să o lași să ardă ca o veche, dar normal sub supraveghere. Să vă fie